Lau și cu Alin, prietenii mei. Și bineînțeles, cel care filmează prietenul nostru Marius. Eu cu Laurențu în echipă și le-i coachul nostru. Metri. Bă! Gol! Hai! Ce fac, bă? Bă! Ce, bă? Bă, ieși, tati, nu ieși. Gol! Filmează, Marius! Place, jucăm meciul! Hai! După cum vedeți ce mai bine. Ce gol! Yay! Gol! Foarte faină, Marius! Gol! Bun! Hai, șut! Ce gol? Ah! Și este un corner! Că nu chire Marius! Oh, ce faci să vede? Asta te filmează un pic și pe tine, Marius, să te vezi și tu. El e Marius, cel mai bun prieten al meu. Oh, mă mingea, bă! Oh! Ce? Ah! Bun, las-o! Du-te! Du-te! Filmează, Marius, hai după noi! Oh, opa! Yay! Gol, se poate, mă! Se poate! O să vezi. Da, pașe. Mai mult o poartă, prieteni! Pe bune? După cum vedeți, acesta este Măciucu. Urcă topogan, Marius! Uite, Măciucu. Măciucu. Și-a ieșit, Marius. O să întâmplă aici să filmăm mingea. Să, că a plecat. A plecat. Ah, vedeți mingea, fraților? Da. Haideți și să jucăm mai departe. Hai! Dar mi-a și faza. Am vrut să dau în față. Gol! Ratalău! Cine zice? Cine conduce ceva? Fraților, știți cum îl cheamă pe Marius pe YouTube? Dacă nu știți, îl cheamă Marius Gamer. Haideți! Începem? Bă, față! Știu că nu-l cheamă pe Marius Gamer, dar așa-i porecla lui pe YouTube. Hai, pas! I-am dat Rabona! Yeah! Vedeți, salutul meu! I-am dat Rabona! Eu dau, fraților! Cum am filmat pe el? Că nu-i cadru. Am dat Rabona! Incredibilă! Nu-i gol! Portarul cu gol! Bangăl! Mai dă încă o Rabona! Și vă pup, fraților, vă pupă și prietenul meu Marius și la revedere!